Salutare, criptofanule! Analiză Bitcoin 7 decembrie 2022. Pe Weekly nu avem nimic schimbat, deci sărim peste. Dacă vrei să vezi analiza scurtă de ieri, găsești un link în descriere. Pe Daily sunt vești proaste. Ne depărtăm de zona de rezistență de la 17.150 tot mai mult. MACD-ul schimbă culoarea și Stochastic RSI arată o posibilă coborâre. Pe 4 ore, MACD-ul și Stochastic RSI-ul arată că am putea testa cel puțin zonele de la 9 și 21 moving average, adică 16.900 și ceva, doar că formăm un downtrend frumos cu maxime în coborâre. Pe o oră se vede ce agresiv am rupt 200 moving average. Până acum nu am reușit să urcăm peste 21 moving average, posibilă retestare a zonei de la 16.900, MACD-ul și Stochastic RSI arată un posibil reversal. Și acum haideți să vedem niște știri importante pe ziua de astăzi. Un oficial al Băncii Centrale Europene spune că toate criptomonedele consumatoare de energie ar trebui interzise. Câteva balene adaugă în portofoliul lor aceste altcoinuri înaintea următorului bull market, dar te las pe tine să faci un research să vezi dacă te interesează. Monezile sunt IMPT, Dash to Trade, Robot Era și Calvaria. Banca Centrală a Rusiei vrea să oprească minerii care vor să vândă monede locarnicilor, dar în același timp vor să legalizeze minatul. Și ieri a avut loc un interviu foarte interesant între Patrick Bet-David și Michael Saylor, pe care îl sugerez să îl asculți. Îl găsești pe YouTube, în care Michael spune ceva despre Ethereum care te va surprinde cu siguranță.